avem foarte mulți, ca să dau numai câteva nume, Vasile Statei, da? Așa îl cheamă pe marele editor de dicționare moldovenești, românești. Vasile State, Larisa Șafca, fosta ministră a Educației din Republica Moldova pe timpul comuniștilor, care a interzis peste 100 de titluri de cărți românești în școală să fie studiate, care toți ăștia au cetățenie română. Păi nu există o lege în care spui, domnule, dacă lupți împotriva statului ăsta, îți luăm cetățenie. Eu nu știam că eu cetățenie română. Vasile State ăsta care a scos acum 2 ediții, care se vândă la București ca pâinea caldă. Bine, se vinde la București ca pâinea caldă, știm de ce? Ca să... De comic, de tâmpice, asta. Larisa Șafca, fosta ministra Educației, care interzicea titlurile românești de carte în școlile din Republica Moldova. Are cetățenie română. Acum nu știu cât e de adevărat faptul că el, Artur Reșetnikov, și-a obținut și-a dobândit cetățenia. Deci a fost... De asta știam, m-am interesat, a fost... Da, bine, na. Cazul Plăhotniucu Linici, ca să nu mai vorbim. Și, dar de la comuniști, dacă să-i scuturi bine, eu cred că mai mult de jumătate au cetățenia română. Și tot ei au fost cei care au înjurat România, tot cei au fost care au învinuit România de toate relele care se întâmplă... Păi bine, și la momentul înjură, da. De toate relele care se întâmplă la noi. Eu cred că ar fi cazul să se iau atitudine mult mai... De ce nu faceți voi? De ce nu faceți voi o scrisoare de Păi am vrut să... Ne-am gândit la momentul respectiv să facem și să cerem, din partea noastră, să cerem retragerea cetățenii românilor următorilor. Vasile State, care promovează limba moldovenească și face... Faceți o chestiune în genul ăsta și eu o să, la rândul meu, să fac presiune la autoritate, să vedem... Eu știu că există o prevedere în lege. Trebuie să existe. Nu are cum. Dacă eu lupt împotriva statului respectiv, statul respectiv trebuie să aibă undeva prevăzut în lege că eu pot să-l, pe cetățeanul respectiv, să-i zic că, bine, nene, du-te și fii atunci cu rușii sau fii cu cine vrei tu, dacă tu lupți împotriva mea. Cum poți să să-l plătiți ca să facă lucrul ăsta? Să nu crezi că o faci dezinteresat sau... Păi nu, păi suntem 100% sigur și problema e mult mai complicată. Ceea ce s-a întâmplat acum cu dicționarul, pe lângă partea comică, la care ne uităm cu toții și râdem, pe lângă faptul că am mai adăugat nebunul ăla de stat încă 1000 de cuvinte moldovenești, nu știu de unde le-au scos, pe lângă toate faptul ăsta, dicționarul a fost editat la editura pe lângă Academia de Știință a Republicii Moldova. Imaginați-vă să știm la Academia de Știință a Republicii Moldova. Cineva a hotărât. Bine, asta sunt de acord. Dar toate lucrurile astea se fac pentru a dispersa, deci se luptă Rusia, Ucraina, acum luptă foarte mult pentru a dispersa comunitatea românească din Ucraina. Au împărțit comunitate moldovenească care vorbește moldovenește și comunitate românească care vorbește românește. Înțelegeți? Și faptul că acest dicționar iese editat la editura Academiei de Științe a Moldovei, deci e o anomalie. Bine, asta este o întrebare.